Luceafărul de Mihai Eminescu. A fost odată ca-n povești, a fost ca niciodată, din rude mari împărătești o prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră în toate cele, cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Din umbra falnicilor bolți ia pasul și-l îndreaptă lângă fereastră unde în colț luceafărul așteaptă. Privea în zare cum pe mări răsare și străluce pe mișcătoarele cărări corăbii negre duce. Îl vede azi, îl vede mâini, astfel dorința-i gata. El iar, privind de săptămâni, îi cade dragă fata. Cum ea pe coate își răzima, visând ale ei tâmple, de dorul lui și inima și sufletul se umple. Și cât de viu s-aprinde el în oricare seară spre umbra negrului castel, când ea o să-i apară. Și pas cu pas, pe urma ei, alunecă în odaie, țesând cu recile-i scântei umreajă de văpaie. Și când în pat se întinde drept, copila să se culce, ea atinge mâinile pe piept, închide geana dulce. Și din oglindă luminiș pe trupul se revarsă, pe ochii mari, bătând închiși, pe fața ei întoarsă. Ea-l privea cu un surâs, el tremura în oglindă, căci o urma adânc în vis de suflet să se prindă. Iar ea, vorbind cu el în somn, oftând din greu suspină: O, dulce al nopții mele, domn, de ce nu vii tu? Vină! Cobori în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând, și viața-mi luminează. El asculta tremurător, se aprindea mai tare și s-arunca fulcerător, se cufunda în mare. Și apa unde au fost căzut în cercuri se rotește și din adânc necunoscut un mândru tânăr crește. Ușor el trece ca pe prag pe marginea ferestei și ține în mână un toiag încununat cu trestii. Părea un tânăr voievod cu păr de aur moale, un vânăt giulgi se încheie în nod pe umerele goale. Iar umbra feței străvezii e albă ca de ceară, un mort frumos cu ochii vii ce scânteie în afară. Din sfera mea veni cu greu ca să-ți urmez chemarea, iar cerul este tatăl meu și mumă mea e marea. Ca în cămara ta să vin, să te privesc de-aproape, am coborât cu al meu senin și m-am născut din ape. O, vin odorul meu nespus și lumea ta o lasă, eu sunt luceafrul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. Colo în palate de mărgean te-oi duce veacuri multe și toată lumea în ocean de tine o să asculte. Oh, ești frumos cum numai în vis un înger se arată, dar pe calea ce ai deschis noi merge niciodată. Străin la vorbă și la port, lucești fără de viață, căci eu sunt vie, tu ești mort și ochiul tău mă îngheață. Trecu o zi, trecură trei și iarăși noaptea vine. Luceafărul deasupra ei, cu razele-i senine. Ea trebuie de el în somn, aminte să-și aducă și dor de-al valurilor domn de inimă apucă. Cobori în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând și viața-mi luminează. Cum el din cerul auzi, se stinse cu durere, iar cerul începe a roti în locul unde piere. În aer
rumene văpăi se întind pe lumea întreagă și din a caosului văi un mândru chip se încheagă. Pe negre vițele-i de păr, coroana-i arde pare. Venea plutind în adevăr, scăldat în foc de soare. Din negru giulci se desfășor marmoreile brațe, el vine trist și gânditor și palid e la față. Dar ochii mari și minunați lucesc adânc, himeric, ca două patimi fără sați și pline de întuneric. Din sfera mea veni cu greu ca să te ascult și acum, și soarele e tatăl meu, iar noaptea-mi este muma. O, vin, odorul meu nespus, și lumea ta o lasă. Eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. O, vin, în părul tău bălai, sanin cu nun de stele, pe-a mele ceruri să răsai, mai mândră decât ele. O, ești frumos, cum nu m-am vis, un demon se arată, dar pe calea ce ai deschis, noi merge niciodată. Mă dor de crudul tău amor, a pieptului meu coarde, și ochii mari și grei mă dor, privirea ta mă arde. Dar cum ai vrea să mă cobor? Au, nu înțelegi tu oare cum că eu sunt nemuritor și tu ești muritoare? Nu caut vorbe pe ales, nici nu știu cum aș începe, deși vorbești pe înțeles, eu nu te pot pricepe. Dar dacă vrei cu crezământ să te îndrăgesc pe tine, tu te coboară pe pământ, fii muritor, ca mine. Tu-mi cei chiar nemurirea mea, în schimb pe o sărutare, dar voi să știi asemenea cât te iubesc de tare. Da, mă voi naște din păcat, primind o altă lege, cu veșnicia sunt legat și voi să mă dezlege. Și se tot duce, s-a tot dus, de dragul unei copile, s-a rupt din locul lui de sus, pierind mai multe zile. În vremea asta, Cătălin, viclean copil de casă, ce umple cupele cu vin mesenilor la masă, un paș ce poartă pas cu pas, a împărătesii rochii, păia din flori și de pripas, dar îndrăzneț cu ochii, cu obrăjei ca doi bujori de rumeni, bată-i vina, se furișează pânditor privind la Cătălina. Dar ce frumoasă se făcu și mândră arzo focul. Ei, Cătălin, acu-i acu ca să-ți încerci norocul. Și întreacă-t-o cuprinse lin într-un ungher de grabă. Dar ce vrei, mări Cătălin? Ia du-te-ți vezi de treabă. Ce voi? Aș vrea să nu mai stai pe gânduri totdeauna, să râzi mai bine și să-mi dai o gură, numai una. Dar nici nu știu măcar ce-mi ceri, dă-mi pace, fugi departe. O, de luceafărul din cer m-a prins un dor de moarte. Dacă nu știi, ți-aș arăta, din bob în bob amorul, ci numai nu te mânia, ci stai cu binișorul. Cum vânătorul întinde în crâng la păsările lațul, când ți-o întinde brațul stâng, să mă cuprinzi cu brațul și ochii tăi nemișcători sub ochii mei rămâie, de te înalți de sub suori, te înalță din călcâie. Când fața mea se pleacă în jos, în sus rămâi cu fața, să ne privim nesățios și dulce toată viața. Și ca să-ți fie pe deplin iubirea cunoscută, când sărutându-te mă înclin, tu iarăși mă sărută. Ea l-asculta pe copilaș, uimită și distrasă, și rușinos și drăgălaș, mai nu vrea, mai se lasă, și îi zice încet, încă de mic te cunoșteam pe tine, și gura liv și de nimic te-ai potrivi cu mine. Dar un luceafăr răsărit din liniștea uitării dă orizont nemărginit singurătății mării. Și tainic genele le plec, căci mi le umple plânsul,
când ale apei valuri trec, călătorind spre dânsul. Lucește cu un amor nespus, durerea se-mi alunge, dar se înalță tot mai sus ca să nu-l pot ajunge. Pătrunde trist cu raze reci din lumea ce-l desparte, în veci îl voi iubi și în veci va rămâne departe. De aceea zilele-mi sunt pustii ca niște stepe, dar nopțile-s de un farmec sfânt ce nu-l mai pot pricepe. Tu ești copilă, asta e. Hai și-o-mi fugi în lume, doar ni s-or pierde urmele și nu ne-or ști de nume. Căci amândoi vom fi cu minți, vom fi voioși și teferi. Vei pierde dorul de părinți și visul de luceferi. Porni luceafărul, creștea un cer al lui aripe și căi de mii de ani treceau în toate atâtea clipe. Un cer de stele dedesubt, deasupra-i cer de stele, părea un fulger neîntrerupt, rătăcitor prin ele. Și din acaosului văi, jur împrejur de sine, vedea ca în ziua cea din tâi cum izvorau lumine, cum izvorându-l înconjor ca niște mări de-a notul, el zboară, gând purtat de dor, până piere totul. Căci unde ajunge nu-i hotar, nici ochi spre a cunoaște, și vremea încearcă în zadar din goluri a se naște. Nu e nimic și totuși e o sete care îl soarbe, e un adânc asemene uitării celei oarbe. De greul negrei veșnicii, părinte, mă dezleagă și lăudat pe veci să fii, pe-a lumii scară întreagă. O, cere-mi, Doamne, orice preț, dar dă-mi o altă soarte, căci Tu izvor ești de vieți și dătător de moarte. Reia-mi al nemuririi nimb și focul din privire și pentru toate dă-mi în schimb o oră de iubire. Din caos, Doamne, m-a părut și m-aș întoarce în caos și din repaus m-am născut, mi-e sete de repaus. Hiperion, ce din genuni răsai cu-ntreagă lume, nu cere semne și minuni care n-au chip și nume. Tu vrei un om să te socoți, cu ei să te asemeni, dar piară oamenii cu toți, s-ar naște iarăși oameni. Ei numai doar durează în vânt, deșerte idealuri, când valuri află în mormânt, răsar în urmă valuri. Ei doar au stele cu noroc și prigoniri de soarte, noi nu avem nici timp, nici loc și nu cunoaștem moarte. Din sânul veșnicului ieri trăiește azi ce moare, un soare de s-ar stinge în cer, s-aprinde iarăși soare. Părând pe veci a răsări, din urmă moartea-l paște, căci toți se nasc spre a muri și mor spre a se naște. Iar tu, Hiperion, rămâi oriunde aia pune, cere-mi cuvântul meu din tâi, să-ți dau înțelepciune. Vrei să dau glas acelei guri, ca după ei cântare, să se ia munții cu păduri și insulele mare? Vrei poate în fapte să arăți dreptate și tărie? Ți-aș da pământul în bucăți, să-l faci împărăție. Îți dau catarg lângă catarg, oștiri spre a străbate, pământul lung și marea în larg, dar moartea nu se poate. Și pentru cine vrei să mori? Întoarce-te, te îndreaptă spre acel pământ rătăcitor și vezi ce te așteaptă. În locul lui menit din cer, Hiperion se întoarse și, ca și în ziua cea de ieri, lumina și-o revarsă. Căci este sara n-a sfințit și noaptea o să înceapă, răsare luna liniștit și tremurând din apă. Și umple cu ale ei scântei cărările din crânguri, sub șirul lung de mândrii tei și de au doi tineri singuri. O, lasă-mi capul meu pe sân, iubito, să se culce, sub raza ochiului senin și negrăit de dulce. Cu farmecul luminii reci
gândirile străbate-mi, revarsă liniște de veci pe noaptea mea de patim și de deasupra mea rămâi, durerea mea o curmă, căci ești iubirea mea din tâi și visul meu din urmă. Hipereon vedea de sus, uimirea în alor față, abia un braț pe gât i-a pus și ea l-a prins în brațe. Miroase florile argintii și cad o dulce ploaie pe crește de la doi copii cu plete lungi, bălaie. Ea, îmbătată de amor, ridică ochii, vede luceafărul și încetişor dorințele încrede. Cobori în jos luceafăr blând, alunecând pe rază, pătrunde în codru și în gând, norocul luminează. El tremură ca alte dăți în codrii și pe dealuri, călăuzind singurătăți de mișcătoare valuri. Dar nu mai cade ca-n trecut, în mări din tot înaltul. Ce-ți pasă ție, chip de lut, dacă oi fi eu sau altul? Trăind în cercul vostru strâmt, norocul vă petrece, ci eu, în lumea mea, mă simt nemuritor și rece.